Emisiunea Lecții Particulare se poate asculta de luni până joi de la orele 22 doar la Radio 21. Radio 21. Lecții particulare cu doctorul Cristian Andrei. Învață să-i cunoști pe cei de lângă tine. Încep lecțiile particulare cu doctorul Cristian Andrei. Lecții particulare. Un om e bun când lasă de la el. Un om e bun când îți zâmbește orice ar fi. Un om e bun când simte că te doare și lacrimile tale curg pe obrazul lui. Un om e bun fiindcă nu este în stare să lovească, nu este în stare să se gândească doar la el. Dar omul bun este considerat un fraier. Nu știe care este interesul lui. Tocmai atunci când viața îl pune față în față cu dușmanul lui, nu simte că e de fapt care pe care și nu luptă. Rămâne singur omul bun, în bunătatea lui de neînțeles, singur cu Dumnezeu, singur când nu mai are ce să dea. Își ia asupra lui întreaga vină pentru nefericirea celui rău și data viitoare vrea să fie și mai bun, până în ziua în care își sparge bunătatea în mii de bucățele și se hotărăște să spună, răspicat în față, să-și trăiască viața și să redevină egoist. Dar cum se face asta? Sunt doctorul Andrei, în lecție particulară cu omul bun din tine. Lecții particulare. Prietene, o să-mi cer scuze pentru optica pe care o am când privesc omul bun. Pentru că, din punct de vedere etologic, adică al științei comportamentelor universale, omul bun este un om submisiv. Este un om care răspunde într-un fel anume tendinței de dominație din partea celorlalți indivizi. Cu alte cuvinte, omul bun este într-adevăr un fraier, dar este un fraier care conștientizează și sistematizează comportamentul lui submisiv, adică lăsând de la el, în situații în care este conștient că celălalt are nevoie să nu cedeze. De altfel, vulnerabilitatea omului rău este cu totul altfel decât vulnerabilitatea omului bun și ar trebui să le dezbatem puțin. A fi bun este, va să zică, un rol, nu este o identitate. Un om nu este bun tot timpul, așa cum se crede. Faptul că el pune în practică anumite comportamente submisive nu înseamnă că întotdeauna va face asta. Și oamenii buni au limite și le manifestă în diverse feluri, numai că acea capacitate de combativitate socială, acea asertivitate socială, adică de a te contrazice, de a îl determina pe celălalt să accepte ce vrei tu, este mai scăzută la oamenii buni. Sunt oamenii buni mai puțin dezvoltați social sau mai dezvoltați decât ceilalți? Se pare că există oameni buni din ambele categorii. Unii sunt buni pentru că nu știu să se opună, alții sunt buni pentru că nu vor să se opună. Empatia este, bineînțeles, piatra de temelie a personalității omului bun. Prin empatie, omul suferă în locul celuilalt pe care îl vede suferind. Asta se întâmplă când, de exemplu, un copilaș de grădiniță de 5-6 ani o observă pe mama lui plângând. Și, bineînțeles, și copilul va plânge, pentru că nu doar imitația îl face să intre în starea aceea, ci și legătura foarte strânsă cu mama, aproape simbiotică. Ceea ce face mama vrea să facă și el, ceea ce simte mama simte și el. De aici se dezvoltă bunătatea și se pare că oamenii buni de mai târziu, bărbați sau femei, sunt foștii copii care au fost impresionați de dramele mamelor în general. Acestea s-au văicărit, au plâns, au făcut caz de ceea ce nu le reușeau sau de agresivitățile pe care le suportau și copiii au început să-și asume ceea ce trăiau mamele. A-ți asuma ceea ce trăiește părintele tău este un lucru care decurge din egocentrism, adică tot ce este în lume are legătură cu mine. Așa gândește un copil și simte un copil în perioada de preșcolar, de exemplu. Și, bineînțeles că internalizezi suferința părintelui cu care ești atât de strâns legat. Mai târziu, în afară de empatie, începi să mai folosești și compromisul. Compromisul este a lăsa din interesele tale pentru a-și exercita celălalt interesele, crezând că în felul acesta se va obține o situație de justețe. Adică, de exemplu, reciprocitatea este o situație de justețe. Întâi tu, după aceea eu. Data viitoare întâi eu și după aceea tu. Copiii negociază aceste lucruri câtă vreme se joacă. Așa au apărut jocurile cu de-a rândul, adică e întâi rândul meu și după aceea este rândul tău și invers.
Probabil că după compromis urmează sacrificiul. Dacă ai făcut un compromis pentru că și celălalt ar putea să facă un compromis, sacrificiul înseamnă să renunți definitiv la beneficiul pe care ai putea să-l ai. Pur și simplu lași de la tine fără să primești în schimb. Acesta este un sacrificiu adevărat. Și oamenii buni fac sacrificii de multe ori pentru că aceasta este o dovadă a faptului că au de unde să dea. Când un om, de exemplu, își sacrifică orgoliul sau își sacrifică interesul și acceptă interesul celuilalt, este pentru că el se consideră suficient de dotat social, moral și emoțional în așa fel încât să piardă fără să primească. Omul bun pare să fie un om agreabil. De ce este agreabil omul bun și nu este enervant? În general, un om bun este agreabil pentru că are o atitudine pozitivă. El zâmbește și are posturi ale corpului care sunt defensive sau măcar neutre. Ar fi bine ca un om bun să aibă posturi neutre și nu defensive, pentru că atunci când tu faci un compromis cu cineva, ești un om bun, corpul tău este o prezență moale și ridicolă, atunci vei stimula agresivitatea celuilalt și celălalt, în loc să spună mulțumesc, va abuza de tine. Va să zică, poți să fii un om bun, dar trebuie să-ți păstrezi demnitatea. Adică să zâmbești limitat, să faci gesturi limitate și să te oprești în bunătatea ta la un punct anume. Când un om este bun cu tine, tu trebuie să spui că acel om este bun. Nu trebuie să spună el, băi, vezi că eu sunt bun cu tine acum. Pentru că asta înseamnă un fel de răutate îmbrăcată în haine de bunătate. Este tot o formă de dominație. Cum este să faci un cuplu cu omul bun? O prietenie cu un om bun poate să devină plictisitoare. O dragoste cu un om bun poate să fie lipsită de excitație. Poate doar dacă ești un sadic și el joacă rolul victimei să fie incitant. Însă, în general, dragostea cu un om bun este plictisitoare și lipsită de sare și piper. La un om bun se constată de multe ori absența agresivității. Acum, ce înseamnă agresivitate? Înseamnă să te repezi la cineva fără ca acel cineva să-ți fi făcut ceva, să-ți fi stimulat agresivitatea prin propria agresivitate. Există astfel agresivitate legitimă când celălalt a fost agresiv cu tine și există agresivitate nelegitimă a omului, așa zis, rău din punct de vedere social, care nu răspunde agresivității altcuiva, ci unei tendințe interioare. Omul bun este și ospitalier, în sensul că el își oferă teritoriul celorlalți indivizi, chiar dacă aceștia nu îi sunt foarte bine cunoscuți, nu sunt familiari. Acum, cum face un om bun crize? După ce a fost fraier, după ce a fost, știu și eu, mama răniților, a ascultat pe toți, i-a ajutat pe toți, a lăsat de la el, la un moment dat, omul bun răbufnește. El probabil că ar fi în pragul depresiei atunci, din moment ce răbufnește, pentru că ultima instanță înainte de a face depresie clinică, adică o depresie care te destabilizează social și este o problemă de sănătate mentală, înainte de a face depresia există o zvâgnire, cam ca atunci când se neacă un om. Înainte de a se neca definitiv, el se mai zvârcolește ca să iasă la suprafață. Ei, această zvârcolire a celui care urmează să facă depresie pare agresivă celor din jur, pentru că el îi obișnuise pe cei din jur să fie moale, este discordantă, va să zică, însă este extrem de utilă, de importantă pentru el, fiindcă în felul acesta poate să nu intre în depresie, făcându-i pe ceilalți să fie câtuși de puțin depresivi sau măcar speriați. Un om care este bun nu răspunde competiției. Adică un om rău se simte în competiție cu toți și vrea să câștige. Un om bun spune că el nu are de ce să participe la asta și de aceea omul bun nu prea se dezvoltă social, nu prea acumulează valori, el este tot timpul șters din punct de vedere social și slab dotat. Ce se întâmplă dacă doi oameni buni sunt în competiție? Închipuiește-ți doi preoți care se bârfesc unul pe altul și se bat pentru cine este mai bun. Mai sunt ei oameni buni? Nu sunt. De aceea, omul bun cu adevărat este acela care, după cum spuneam, își păstrează demnitatea, nu răspunde competiției
și în același timp este bun cu toată lumea, nu doar cu unii, da, și cu alții nu. Acum, până unde ține bunătatea? Probabil că ține câtă vreme poți să ți-o asumi și câtă vreme ea nu se transformă în submisivitate din aceasta socială fără beneficii pentru nimeni, adică nu mai folosește nici măcar celuilalt. Ea poate să ducă la depresie și de aceea trebuie să te oprești, trebuie să știi să pui limite ca om bun, să spui până aici sau astăzi nu. În felul acesta arăți că bunătatea ta este o opțiune și nu pur și simplu o brânză moale. Poți să faci bunătate din instinct matern, dar cel mai bine este să o faci din stadiul de dezvoltare morală la care ai ajuns. Eu am să opresc teoria mea aici. Nu uita că poți să vii la Institutul de Relații Umane la sesiuni deschise ca să vorbim despre bunătatea oamenilor. Intră pe iru.ro ca să afli detalii. Și acum, cazul. Lecții particulare. Un tânăr student la psihologie, de altfel, îmi povestea că el are o nemulțumire față de propriul comportament. Și anume, umblă din fată în fată, nu se lasă până când nu o face pe fata din acea perioadă să facă un compromis și apoi o părăsește. Bineînțeles că îl nemulțumea acest comportament, dar discutând cu el am aflat împreună că în liceu avea o colegă foarte frumoasă pe care o servea tot timpul. O ducea acasă, îi făcea referatele, o sfătuia când se îndrăgostea de câte un alt tip și așa mai departe. La un moment dat, el a renunțat la bunătatea lui și a început ca prin minune să fie căutat de fata aceea. Probabil că s-a instaurat un beneficiu din punctul ăsta de vedere și de aceea a început să umble din fată în fată ca să se repete acel beneficiu. Tu ce părere ai? Intră pe drandrei.ro la forum și spune-mi eu. Ei bine, prieteni, aici oprim lecția particulară despre criza de om bun. O regăsiți și pe ea pe radio21.ro. La revedere! Lecții particulare. Lecții particulare. O emisiune despre oameni, trăiri și sentimente. Ne auzim mâine seară. Radio 21. Emisiunea Lecții particulare este proprietatea Radio 21.